Cetatea Zebernicului este o cetate uitată pe o culme în Valea Vințului, județul Alba. Aceasta a fost construită în secolul XIII și a fost concepută strategic pe o culme unde ajungi cu greu, ca refugiu pentru localnici în perioada invaziilor tătaro-mongole. Cetatea a fost distrusă prin incendiere în 1450, apoi reconstruită de sașii din Vințul de Jos și Vârpăr, dar în 1728 a fost din nou incendiată și de atunci s-a ruinat treptat. Acum, cetatea este o ruină plină de misteri și legende, dar foarte puțin explorată deoarece este situată în mijlocul unei păduri fără o cale clară de acces. Așa că ne-am hotărât să mergem să o explorăm noi. Salut, eu sunt Fabi. Eu sunt Kevin. Și eu sunt Darius. Și astăzi mergem la cetatea Zebernicului. Sperăm să reușim să găsim toate obiectivele, precum biserica, cuptorul întunecos și fântâna. de aici trebuie să o luăm pe jos pentru că drumul a fost foarte rău și mai departe nu putem merge cu mașina. Pe drumul ăsta nevoios mi s-au alăturat și niște prieteni. Aici am pregătit eu ceva. Biserica cetății a fost locul în care s-au adăpostit localnici în momentul incendiilor. Legenda spune că în timp ce toată cetatea ardea, biserica era singura care nu luase foc. Ia uite-l! Și ăsta e primul cuptor. Cuptorul cetății era conceput pentru a putea găti în el suficient de multă mâncare încât să poată să fie hrăniți toți localnicii. Cred că am găsit cuptorul întunecos. Legenda spune că localnicii au ascuns comoara în momentul invaziei în acest cuptor, peste care ar fi fost pus un blestem ca nimeni să nu poată să pătrundă în acesta. În cuptorul ăsta se zice că nu a putut să intre nimeni niciodată. Ăsta e un loc bun să luăm pauza de masă. Aici. Ia poftiți la Costel, aici, restaurantul La Costel. Berea curge ca pe Nil și avem mici de crocodil.
Băieți, am găsit fântâna. Cea mai știută legendă despre cetatea Zebernicului este cea despre găleata de aur, ce a fost scăpată în fântână și din cauza că fântâna era adâncă până în Valea Vințului, nimeni nu a putut să o mai recupereze. Astăzi, fântâna mai are adâncime doar de câțiva metri, fiind acoperită în timp. Și uite fântâna. Hai, așa. Bun, am intrat în fântână. Legenda spune că fântâna ar fi fost adâncă până în Valea Vințului. Adică noi acum suntem la vreo 400 și ceva de metri altitudine de la nivelul mării. Bun, și am găsit și ultimul punct din expediția noastră. Acum trebuie să ne întoarcem la mașină. Da, bun, hai să mergem dacă tot s-a finalizat cu succes. Și am ajuns la mașină. Am terminat și expediția de astăzi. Dar cu experiențe noi.